Bună ziua! Bună ziua, stimați reprezentanți mass media, dragi cetățeni! În cele ce urmează, supun atenției dumneavoastră un proiect important care a fost votat ieri de către Parlament în cea de-a doua lectură. Este vorba despre proiectul de lege 262, care prevede extinderea atribuției de autentificare a procurilor de către secretarii consiliilor locale. Mai exact, împreună cu colegii, am elaborat acest proiect de lege care admite ca procurile pentru reprezentarea persoanelor care doresc stabilirea, reexaminarea sau recalcularea pensiei, precum și alocațiilor și indemnizațiilor, stabilirea și plata compensațiilor persoanelor cu dezabilități să fie autentificate de către secretarul Consiliului Local. Acesta vine în contextul în care astăzi, în Republica Moldova, în mai multe localități, este insuficiență de notari, iar cetățenii întâmpină dificultăți și suportă cheltuieli suplimentare pentru a avea acces la serviciile oferite de către Casa Națională de Asigurări Sociale. Iată de ce documentul a fost elaborat în vederea facilitării accesului persoanelor în etate și a celor cu nevoi speciale la serviciile oferite de Casa Națională de Asigurări Sociale prin reprezentantul împuternicit prin procură. Scopul în sine este de a elimina o barieră pentru persoanele dezavantajate la primirea plăților sociale. Am reușit să aprobăm acest proiect de lege care ne permite să fim cu un pas mai aproape de cetățeni, să creăm condiții și să venim cu ajutorul necesar pentru acea categorie de cetățeni ai țării noastre aflați în dificultate. Protecția tuturor cetățenilor rămâne o prioritate pentru noi și avem marea responsabilitate de a asigura accesul tuturor cetățenilor la serviciile sociale. Mai avem încă mult de lucru, dar vom reuși să obținem rezultatele așteptate în cooperare strânsă cu autoritățile publice locale, să facem față tuturor provocărilor, mai cu seamă celor pe care le trecem în această perioadă. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi bună în continuare.